Bine v-am găsit, dragi prieteni! Cât eram mică și răceam, aceste 3 leacuri naturale pentru tuse și durere în gât erau de mare ajutor în farmacia de familie, cu ingrediente ieftine și la îndemâna tuturor. Să începem! Pentru început trebuie spus că aceste leacuri ajută, dar nu țin loc de tratament prescris de doctori. Un prim leac e siropul de ridiche neagră, rădăcină cu coajă neagră și miez alb, plină de vitamine, potasiu și magneziu. Consumul ei e benefic pentru ficat și digestie, fluidizează secrețiile din sistemul respirator și calmează tusea. Într-o primă variantă de rețetă, am spălat bine ridichea, după care am tăiat un căpăcel la bază și am scobit o adâncitură până a rămas la exteriorul plantei un perete de circa 2 cm. Pun în acea adâncitură zahăr sau miere. Nu precizez cantitatea exactă de zahăr, căci depinde de mărimea ridichii. Capacitatea necesară e cât să umple o treime din adâncitură. Pune ridichea la rece, iar peste 12 ore vom avea un sirop incolor sau galben, depinde dacă folosiți miere sau ce tip de zahăr folosiți. Din acest sirop vom lua câte 1-2 linguri de 2-3 ori pe zi. Pentru a doua variantă am feliat ridichea cu coajă cu tot în bucăți cât pot eu să tai de subțiri. Am mai pregătit și 2-3 linguri de zahăr, eu am folosit aici zahăr brun. Într-un borcan am așezat în straturi verticale felile de ridiche, presărind din când în când printre straturi zahăr. Când terminăm felile de ridiche, mai punem un strat subțire de zahăr, acopăr borcanul cu un capac și pun la rece pentru 2-3 zile. Diferența față de prima variantă este că acum va dura puțin mai mult să fie gata, dar avem mai mult sirop rezultat, din care tot ca în prima variantă vom lua 1-2 linguri de 2-3 ori pe zi pentru calmarea tusei și vindecarea căilor respiratorii. Al doilea leac e ceaiul de ceapă și nuci, bun atât pentru calmarea tusei, cât și pentru ameliorarea durerii în gât. La 1 litru apă pun circa 2 cepe albe, curățate de coajă și spălate și 8-10 nuci. Am văzut că sunt rețete care recomandă spargerea nucilor, dar eu am învățat în familie rețeta cu nuci întregi și rămân la varianta asta. Când eram mică, mama începea acest ceai prin a carameliza 2-3 linguri de zahăr, peste care adăuga apoi apa, ceapa și nucile, lăsând să fiarbă circa un sfert de oră. După care am luat de pe foc și am lăsat ceaiul să se răcorească. Când lichidul are circa 40 de grade Celsius de poate fi atins cu degetul fără să ne ardem, am adăugat circa 2-3 linguri de miere, pun mai mult. Dacă membrii familiei îl preferă mai dulce, își mai pot pune după gust în cana proprie zahăr sau miere. Mierea o pun cât ceaiul e doar cald, căci astfel își păstrează substanțele nutritive, cum ar fi potasiu, calciu, magneziu, vitamina C sau fierul. Dacă mierea e pusă în lichid prea fierbinte, aceste substanțe se distrug. Mierea nu devine toxică, cum spun unele legende și povești, dar nu mai e plină de substanțe benefice și își păstrează doar capacitatea de a îndulci. Bineînțeles că dacă folosiți zahăr și nu miere, atunci acesta poate fi adăugat de la început în apă cu ceapa și nucile, putându-se topi ușor în timpul fierberii. Sau puteți testa varianta mamei de a carameliza puțin zahărul înainte. Această variantă e, recunosc, chiar gustoasă și e preferata copiilor. Al treilea leac este șodoul, o băutură pentru care avem nevoie de 250 de ml lapte, pe care îl pun să se încălzească, dar nu foarte tare, undeva pe la 40-50 de grade Celsius, îl putem lua de pe foc. Mai avem nevoie de un gălbenuș crud, mai proaspăt, provenit din sursă sigură, peste care adăugăm 2 linguri de miere. Amestecăm gălbenușul cu mierea energic până face puțină spumă. Adaug și un strop de vanilie, mai amestec puțin, după care încep a turna treptat laptele cald, ridicând puțin câte puțin temperatura amestecului de ou. Uneori, după poftă, mai adaug și puțină scorțișoară, pudră sau o linguriță de coniac, care este gustoasă chiar și simplă sau cu puțină vanilie. Foarte important de reținut este că se consumă imediat după preparare. Dacă după 10 minute nu l-ați băut încă, mai bine l-aruncați și preparați altul, deoarece este foarte ușor alterabil. Acestea sunt, dragii mei, cele 3 leacuri din străbuni scoase din tolba amintirilor din copilărie. Vă aștept la un schimb de rețete de leac și impresii. Nu uitați că acestea nu țin totuși loc unui tratament medical ca la carte. Nu uitați să vă abonați și să dați click pe clopoțel, like și share dacă ați găsit util acest video. Multă sănătate vă doresc, aveți mare grijă de voi și de ai voștri. Bye bye!